Geoscop Magazine prezintă o videotecă de povestiri geografice despre natură, oameni și locuri, create din perspectiva științei, vieții și călătoriilor. Geoscop Magazine presents a video library of geographic stories about nature, people, and places shown from the perspective of science, life and travel. Iată ce subiect explorăm împreună în acest video. Elementele geografice ale României. Here is the topic we explore together in this video: the geographical elements of Romania. De acum descoperim cu toții noi perspective prin Geoscop Magazine, ca să explorăm, învățăm și călătorim. From now on, we discover altogether new perspectives through Geoscop Magazine, to explore, learn and travel. Care este poziționarea geografică a României pe glob și cum o influențează? What is Romania's geographical position on the globe, and how does it influence the country? România este așezată în sud-estul Europei Centrale, la intersecția cu Europa Orientală și Europa Balcanică. Romania is located in the southeast of Central Europe, at the intersection with Eastern Europe and the Balkan region. Identificarea poziționării teritoriului țării este definită de intersecția dintre paralela de 45 de grade latitudine nordică și meridianul de 25 de grade longitudine estică, amplasând-o în emisfera nordică a Pământului. The geographical position of the country is defined by the intersection of the 45 degrees north parallel and the 25 degrees east meridian, placing it in the northern hemisphere of the Earth. Localitățile din punctele extreme cardinale ale țării sunt, la nord Horodiștea, la sud Zimnicea, la vest Beba Veche și la est Sulina. The settlements at the country's extreme cardinal points are Horodistia in the north, Zimnicia in the south, Beba Veche in the west, and Sulina in the east. Suprafața teritoriului românesc este de 237.500 km², unde trăiesc 19 milioane de locuitori. Lungimea frontierelor țării este de 3.190 km. The surface area of Romania is 237,500 square kilometer. Inhabited by 19 million people, the total length of the national borders is 3,190 kilometers. România se găsește la jumătatea distanței dintre polul nord și ecuator, adică în emisfera nordică a Pământului, în plină zonă de climă temperată și poziționată la aproximativ 2800 km de extremitățile de nord, vest și est și la 1000 km de sud, unde se află Marea Mediterană. Romania lies halfway between the North Pole and the equator, in the northern hemisphere, within the temperate climate zone, and approximately 2,800 kilometers from the northern, western, and eastern extremities of Europe, and 1,000 kilometers from the south, where the Mediterranean Sea is located. Această poziție geospațială pe glob îi condiționează caracteristicile elementelor fizico-geografice, durata zilelor și nopților, fusul orar, intensitatea luminii, a radiației solare și a încălzirii, circulația generală a atmosferei, clima temperată cu 4 anotimpuri, spațiul zonalități climatice, biogeografice și agrogeografice în care se află. This geospatial position on the globe determines the characteristics of its physical geographical elements: the duration of days and nights, the time zone, the intensity of light, solar radiation and heating, the general atmospheric circulation, the temperate climate with 4 seasons, and the climatic, biogeographical, and agrogeographical zonality. Durata maximă a zilei se produce la solstițiul de vară din 21-22 iunie, cea minimă la solstițiul de iarnă din 21-22 decembrie, iar zilele și nopțile egale la echinocți. The maximum duration of daylight occurs at the summer solstice on June 21st, 22, the minimum at the winter solstice on December 21st, 22, and equal day and night lengths at the equinoxes. Conform geografiei fizice a Institutului de Geografie din București, durata zilei în nordul țării la solstițiul de vară este de 16,03 ore, cu 37 de minute mai mare decât în sudul țării, unde este de 15,26 ore.
Durata nopții în nordul țării la solstițiul de iarnă este de 8,21 ore, cu 35 de minute mai mică decât în sudul țării, unde este de 8,56 ore. According to the Physical Geography of the Institute of Geography in Bucharest, the length of the day in the north of the country at the summer solstice is 16.03 hours, 37 minutes longer than in the south, where it is 15.26 hours. The length of the night in the north at the winter solstice is 8.21 hours, 35 minutes shorter than in the south, where it is 8.56 hours. România se află în fusul orar al Europei răsăritene, cu 2 ore înainte față de ora de pe meridianul 0 de la Greenwich din Marea Britanie. Romania is in the Eastern European time zone, 2 hours ahead of the time on the prime meridian from Greenwich, UK. Țările cu care se învecinează sunt Ungaria în vest și nord-vest, Serbia în sud-vest, Bulgaria în sud, Republica Moldova în est, Ucraina în nord și est. The countries bordering Romania are Hungary to the west and northwest, Serbia to the southwest, Bulgaria to the south, the Republic of Moldova to the east, and Ukraine to the north and east. Teritoriul României este un spațiu geografic cu 3 componente esențiale: Munții Carpați, fluviul Dunărea și Marea Neagră. Acest spațiu carpato-danubiano-pontic este leagănul de locuire și existență multimilenară a unei populații autohtone și stabile, numiți tracogetodaci, strămoșii poporului român de astăzi. The territory of Romania is a geographical space with 3 essential components: the Carpathian Mountains, the Danube River, and the Black Sea. This Carpathian-Danubian Pontic space is the cradle of the millennia-old habitation of an indigenous and stable population known as the Thraco-Ghetto-Dacians, the ancestors of today's Romanian people. Lanțul munților Carpați se desfășoară în întreaga Europă pe o lungime de aproximativ 1500 km. Cea mai mare parte o reprezintă însă arcul carpatic românesc, de 900 km. Dispunerea circulară a acestor munți pe teritoriul României oferă o caracteristică specială întregului relief, care s-a format ca un amfiteatru. Restul formelor de relief de jur împrejur și în interiorul arcului carpatic, dealuri, podișuri, câmpii s-au format în marea lor majoritate prin depunerea sedimentelor erodate transportate de nenumăratele ape care izvorăsc din munți și străbat teritoriul țării, cu excepția nordului podișului Dobrogei. The Carpathian Mountains stretch across Europe for approximately 1,500 kilometers. The largest portion is the Romanian Carpathian Arc, measuring 900 kilometers. Their circular arrangement on Romanian territory gives the entire relief a special characteristic, forming a natural amphitheater. The remaining landforms, hills, plateaus, plains, around and within the Carpathian Arc were formed mostly through the deposition of sediments eroded and transported by the numerous rivers originating in the mountains, except for the northern part of the Dobrogea Plateau. Poziția munților în centrul țării, forma circulară și caracteristicile lor fizico-geografice au determinat etajarea climei, dispunerea solurilor, florei și faunei. Datorită numeroaselor ape care îi străbat, acești munți au un caracter fragmentat, cu multe depresiuni, culoare, chei și defilee ce formează bretele de acces și transport prin și peste munți, având o importanță strategică comercială locală și internațională. The central position of the mountains, their circular shape, and their physical geographical characteristics have determined the vertical zoning of climate, soils, flora, and fauna. Due to the many rivers crossing them, these mountains are highly fragmented, with numerous depressions, corridors, gorges, and passes that form access routes through and over the mountains, holding strategic commercial importance both locally and internationally. Fluviul Dunărea, ce izvorăște din Carpați, din munții Pădurea Neagră aflați pe teritoriul Germaniei, străbate întreaga Europă până la vărsarea în Marea Neagră. Lungimea sa este de aproximativ 2860 km, iar pe teritoriul României se află cea mai importantă parte, în lungime de 1075 km, cuprinzând cursul inferior și canalele de vărsare. Pe lângă importanța istorică, fluviul Dunărea are o importanță strategică în navigație, fiind o arteră de legătură comercială pentru Europa și o cale de acces spre Marea Neagră și spre oceane. The Danube River,
which springs from the Carpathians in the Black Forest Mountains of Germany, crosses Europe entirely before flowing into the Black Sea. Its length is approximately 2,860 kilometers, and the most important section, 1,075 kilometers, lies within Romania, including the lower course and the delta channels. Besides its historical significance, the Danube has strategic importance for navigation, serving as a commercial artery for Europe and a gateway to the Black Sea and the world's oceans. Deschiderea la Marea Neagră a României se întinde pe 245 km, cel mai mare port fiind Constanța. Accesul maritim oferă atât avantaje economice, cât și strategice naționale, dar mai ales europene și internaționale. Dezvoltarea comercială a axei fluvio-maritime Rotterdam-Rin-Main-Dunăre-Marea Neagră plasează România într-o poziție geografică, economică și geopolitică strategică între Europa și Asia, cu rol de legătură esențială. Romania's access to the Black Sea stretches over 245 kilometers, with Constanța as its largest port. Maritime access provides economic and strategic advantages nationally, and even more so at the European and international levels. The commercial development of the Rhine-Main-Danube-Black Sea fluvio-maritime axis places Romania in a strategic geographical, economic, and geopolitical position between Europe and Asia, serving as an essential link. Simion Mehedinți, părintele geografiei românești moderne, este primul geograf român care formulează clar și modern în lucrările sale ideea poziției geografice a României pe glob, exprimând viziuni despre poziția României în Europa și în lume, rolul Carpaților ca axă centrală, influența reliefului asupra istoriei, culturii și unității naționale, legătura dintre spațiul geografic și destinul evoluției poporului român. Simeon Mehedinți, the father of modern Romanian geography, is the first Romanian geographer to clearly and modernly formulate in his works the idea of Romania's geographical position on the globe, expressing views on Romania's position in Europe and in the world. The role of the Carpathians as a central axis, the influence of relief on the nation's history, culture, and unity. The connection between geographical space and the destiny of the Romanian people's evolution. Câteva idei exprimate de el sunt și astăzi valabile, putând reflecta cu toții asupra viziunii sale clare: pământul nu este numai cadrul vieții, ci și un factor al ei. Poziția unei țări pe glob este un fapt de căpetenie pentru înțelegerea istoriei ei. România se află la răspântia drumurilor dintre Orient și Occident. Munții sunt coloana vertebrală a pământului românesc. Nu putem înțelege omul fără pământul pe care trăiește, nici pământul fără omul care îl locuiește. Several ideas expressed by him remain valid even today, inviting us to reflect on the clarity of his vision. The earth is not only the setting of life, but also one of its factors. The position of a country on the globe is a fundamental fact for understanding its history. Romania lies at the crossroads between East and West. The mountains are the backbone of the Romanian land. We cannot understand man without the land on which he lives, nor the land without the man who inhabits it. Împreună cu toții, creștem și înțelegem noi perspective, despre natură, oameni și locuri, prin simple povestiri geografice. Mulțumesc pentru că vă abonați și distribuiți acest video. Creatoare concept creativ Geoscope Magazine, Camelia Lovin. Together, we all grow and understand new perspectives about nature, people, and places through simple geographic stories. Thank you for subscribing and sharing this video. Creative concept creator Geoscope Magazine, Camelia Lovin. De acum, descoperim cu toții noi perspective prin Geoscope Magazine, ca să explorăm, învățăm și călătorim. From now on, we discover altogether new perspectives through Geoscope Magazine, to explore, learn and travel.